Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc despre un lucru foarte simplu și anume despre frumusețe. Frumusețea aceasta care este vânată pretutindeni, care este pusă la mare rang în societate în ziua de astăzi, nu numai a noastră, în societatea întregii lumi, bănuiesc, și care contribuie foarte mult la felul în care suntem percepuți de cei din jur. Prin urmare, vă voi spune care a fost mecanismul prin care am decis să vorbesc despre acest subiect, vă voi anunța care sunt tipurile de frumusețe, așa cum le-am identificat eu sau cum le-am categorisit eu, totodată care sunt aspecte ale frumuseții, de ce anume ținem cont când declarăm că cineva este frumos sau nu, și nu în ultimul rând despre percepția frumuseții, cele 3 praguri prin care ajungem să percepem cu adevărat frumusețea în celălalt. Da? Ideea acestui material mi-a venit de la faptul că în ziua de astăzi remarc că frumusețea este pusă la un rang foarte înalt. În toate lucrurile pe care le facem, aspectul fizic contează. Și nu doar aspectul fizic în zestrările noastre naturale și simetria feței, dar și felul în care apărem, da? Suntem îngrijiți, bine îmbrăcați, bine încălțați, purtăm haine de firmă sau nu purtăm haine de firmă, dacă avem anumite posesiuni sau gadgeturi care sunt adiacente la acest aspect frumos al nostru, că avem o mașină frumoasă, că avem o mașină curată, că avem, nu știu, un ceas scump pe mână, că avem tot felul de joburi din acestea care sunt la rang înalt și la mare căutare, toate aceste lucruri conferă omului acest imago, această imagine sau această mască publică pe care o etalează la exterior pentru, bineînțeles, a capta atenția și pentru a-și satisface anumite nevoi după ce captează acea atenție. Așa că am stat eu să mă gândesc care sunt, domnule, aceste lucruri care fac un om cu adevărat frumos. În ziua de astăzi s-au dezvoltat tot felul de industrii, da? S-a dezvoltat industria, nu știu, clinicilor estetice, s-a dezvoltat industria îmbrăcămintei, încălțămintei, a apărut fast fashion, easy fashion și așa mai departe. Puteți comanda atât online cât și în magazine tot felul de haine care să vă schimbe înfățișarea fizică, care să vă arate într-un fel anume să fiți cât mai agreabil celor din jur. Chiar și sălile de sport, spre exemplu, contribuie la această vanitate, dacă vreți, în masă, la care participă întreaga omenire în momentul prezent. Sportul înainte era destinat și sălile de sport și aparatura sofisticată era destinată sportivilor de performanță, celor care își dedicau viața pentru a face sport, pentru a face o anumită performanță într-un anumit domeniu. Da? Dar în ziua de astăzi oricine își poate permite un antrenor personal. A nu se înțelege greșit, nu am absolut nimic împotriva acestor industrii, ele trebuie să existe, este foarte bine că există. Nu toți oamenii se duc la sport pentru a-și face pătrățele pe abdomen și a arăta fesierii cât mai voluminoși, ci unii se duc pentru sănătatea fizică, pentru că așa le recomandă medicul, pentru că au anumite condiții pe care încearcă să le repare, dezvoltându-și musculatura și a avea o mai bună susținere a sistemului osos. Da? Dar aceste industrii s-au dezvoltat ca urmare și a acestei vanități crescute, a acestui ego inflamat, a acestei nevoi a măștii noastre exterioare de a deveni cât mai strălucitoare și cât mai perfecte la exterior. Chiar și aplicații pe internet prin care ne putem face poze, prin care ne putem filma să ne arate fața fără niciun pic de cusur, să fim cât mai polișați, cât mai șlefuiți, astfel încât cei cu care interacționăm să fie atrași în mrejele noastre. După ce m-am gândit eu care sunt, domnule, aceste componente care fac un om cu adevărat frumos, am stat și am analizat mai întâi totul din perspectivă regională. Da? Fiecare țară are propriile standarde de frumusețe. Spre exemplu, africanii apreciază o femeie care este sturdy, cum îmi place mie să spun, care este rezistentă, care poate să care un copil în față, un copil în spate și să mai poată să facă și alte treburi cu celelalte două mâini. cu cele două mâini, pardon. În alte țări, precum Japonia sau Coreea, unde se pune foarte multă importanță pe aspectul fizic, s-a dezvoltat foarte mult această industrie a operațiilor estetice în care, pur și simplu, ca să ai un job, presupune să ai un chip cu adevărat simetric, să fii foarte frumos. De aceea, foarte multe femei, ca să acceadă la un serviciu anume, se duc și trec prin tot felul de operații estetice. Acolo se pune preț pe feminitate sau pe păstrarea chipului cât mai juvenil posibil al femeilor. De aceea ele arată ca niște școlărițe. În general, bărbații, indiferent de vârstă, sunt atrași de acele femei care poartă fustițe scurte, care vorbesc cu un glas pițigăiat, precum niște copilițe, pentru că acela este fetișul lor local, da? Fetișul sau atracția lor locală.
turcilor, spre exemplu, sau popoarelor arabe, le plac femeile mai cărnoase, mai grase, da? Să aibă pe ce pune mâna, să le țină cald, să le țină de bine, să aibă grijă de copiii lor, să se descurce cu mâncarea, să fie foarte bune bucătărese, prin urmare, etc. Și tot așa, în fiecare cultură se pune preț pe anumite aspecte ale frumuseții. Și am vorbit acum doar despre aspectele legate de frumusețea feminină. Aceleași lucruri sunt valabile și pentru frumusețea masculină. Dar se vorbește mai rar despre frumusețe la bărbați. La bărbați, în general, se caută noțiunea de protecție, noțiunea de virilitate, da? De potență, de siguranță materială, prosperitate, abundență, etc. De aceea focusul pare că merge mai mult în direcția frumuseții feminine. Așa că există un aspect regional al frumuseții de care trebuie să ținem cont în funcție de ce preferințe are fiecare țară, care este clima din zona respectivă, care este focusul acelei țări și așa mai departe. Totodată am stat eu să mă gândesc, zic, hai să mergem și mai la bază, da? Și mi-am dat seama că totul este de fapt de o bârșie culturală, da? Și când mă refer la sursa culturală a frumuseții, nu mă refer la cât de mult citești și cât de elevat ești din punct de vedere intelectual, ci aspectul cultural ține mai mult de o combinație de factori economico-sociali, dacă vreți, ai fiecărei țări sau la nivel mondial. Dacă la nivel mondial, spre exemplu, toată lumea trăia în peșteră, atunci, bineînțeles că atenția în principal se punea asupra aspectului fizic, pe șoldurile late, sânii voluptoși care să arate fertilitatea, perpetuarea speciei și așa mai departe. Pe măsură ce nevoile intelectuale și emoționale ale oamenilor au crescut, acest standard al frumuseții s-a modificat. De la acea femeie rubensiană, stil Marilyn Monroe sau Sophia Loren, cu formă de clepsidră, care era mieroasă și care se îmbrăca de dimineață până seara în lux, societatea din ziua de astăzi a migrat mai mult spre femeia androgin, spre femeia care poate să fie și bărbat și femeie în casă, pentru că nu mai există stabilitate foarte mare în cupluri, nu mai există stabilitate foarte mare financiară, un bărbat singur nu poate adesea să susțină întreaga familie dintr-un singur salariu, așa că era nevoie să se ridice puțin această energie masculină în corpul femeii, transformând-o practic în acest corp funcțional care să aibă și sâni, dar să aibă și șoldurile drepte, astfel încât să poată căra și plase, să facă și munci grele și să aibă grijă și de familie. Așa că standardele frumuseții au oscilat de-a lungul timpului în funcție de dezvoltarea culturală, intelectuală și nevoile sociale ale omenirii. Am spus ulterior, hai să facem o analiză in-depth, o analiză profundă a tuturor aspectelor legate de frumusețe, da? Și, bineînțeles, este o categorisire personală, voi puteți să o luați ca atare sau puteți să o aruncați la gunoi. Am venit așa cu niște tipuri de frumusețe de care, în general, cred că țin cont marea majoritate a oamenilor. Pentru că frumusețea este compusă din mai multe aspecte și totodată are mai multe tipuri. Dar nu toată lumea iubește aceleași lucruri, pentru că frumos spune acea celebră vorbă, frumusețea este în ochii privitorului. Așa cum, spre exemplu, poți să arăți țuț, să fii perfect din toate punctele de vedere, să ai față simetrică, să ai corpul 90-60-90, să te potrivești tuturor standardelor, dacă privitorul tău sau persoana față de care tu ai un interes este invidioasă, urâcioasă, negativistă și, nu știu, care nu vede viața sub nicio formă frumoasă, acea persoană te va vedea urât oricât de bine ai arătat tu. Pentru că, bineînțeles, va căuta doar să vâneze defectele, va căuta doar să-și confirme propriul său suflet. Și totodată, la fel și cu urâțenia, poți să fii în afara oricăror standarde de frumusețe, dar să ai în fața ta un om care este iubitor, care are un suflet curat, care are un suflet frumos și acela va găsi o frumusețe în tine, indiferent cât de urât ai fi. Așa că am spus, haideți să categorisim un pic care sunt tipurile de frumusețe de care se ține cont în general de către marea majoritate a oamenilor, ca să vedem perspectiva unitară, pentru că pe mine nu mă interesează separarea, mă interesează unitatea, da? Tipurile de frumusețe la care am ajuns eu sunt primul tip, frumusețea artificială sau superficială, frumusețea naturală și frumusețea interioară, spun eu, da? Astea sunt trei aspecte de care foarte mulți oameni țin cont. Unii țin cont doar de câte una dintre aceste aspecte, alții vor totul sau nimic, alții vor fie două aspecte, fie o altă combinație de 3 luate câte 3, de 3 luate câte 2 sau de 3 luate câte una, da? Așa că
Haideți să începem și să detaliem un pic ce înseamnă aceste tipuri de frumusețe. Primul tip de frumusețe pe care l-am notat aici este frumusețea artificială sau superficială și exact așa cum îi spune numele, artificială vine de la artificii, este acel foc de paie, acel lucru care ne atrage instant, care are doar valoare de fațadă, da? Care ne arată doar aspectul exterior al frumuseții, care ne arată doar ambalajul și nu conținutul, care ne arată fondul, dar nu și care ne arată, forma, dar nu fondul. Așa că la această tipologie de frumusețe artificială am inclus aici care sunt acele calități pe care fiecare om le urmărește și anume, am scris așa, îmbunătățirile fizice sau de ordin estetic, acele lucruri pe care ni le facem ca să arătăm mai bine, că sunt eu pieptănată, că mă machiez, că mă dau cu un ruj, că vorbesc frumos în fața camerei, că probabil mă duc și îmi fac niște îmbunătățiri la medicul estetician, injecții sau merg la sală ca să-mi fac abdomene, pătrățele sau îmi pun tot felul de dispozitive din acelea pentru îndreptarea dinților sau consider eu că am nu știu ce defecte pe chip sau la corpul meu și îmi pun anumite haine. Lucruri pe care eu le fac ca să mențin o imagine frumoasă la exterior, da? Printre celelalte aspecte pe care le-am enumerat sunt îmbrăcămintea, încălțămintea, totodată posesiunile materiale, am spus, și statutul pe care îl avem. De ce posesiunile materiale? Pentru că în ziua de astăzi nu contează numai cum te îmbraci, ce poșetă ai, ce încălțări ai, felul în care ești machiată și aranjată, că ești drăguțică la față, dar unii oameni pun preț și pe posesiunile materiale. Wow, are telefon de ultimă generație, este super mișto, trebuie să fie un om foarte interesant. Sau are o mașină de lux și a luat o mașină electrică de top, etc. Da? Ținem cont de toate aceste lucruri, toate aceste aspecte reprezintă acea vitrină, dacă vreți, pe care noi o avem la exterior și cu cât vitrina este mai strălucitoare, cu atât invită cumpărătorul să intre și să vadă care este marfa pe care noi o deținem în interiorul magazinului. Și totodată mi-am notat acolo și statutul, pentru că statutul reprezintă jobul nostru, felul în care suntem percepuți de semenii noștri, dacă suntem celebri, dacă nu suntem celebri, dacă suntem importanți sau neimportanți, toate aceste lucruri adaugă la această invitație care este lansată precum o momeală către peștii pe care vrem să îi atragem în plasă, da? Așa că toate aceste lucruri compun frumusețea artificială sau superficială din punctul meu de vedere și foarte mulți oameni adesea se opresc doar la acestea. Și ați văzut că fetele sau tinerii, adolescenții în general, băieți și fete, înainte să se închege lobul prefrontal în mintea lor, sunt atrași doar de acele aspecte fizice. De aceea se întreabă adesea fetele între ele care este genul tău de băiat, care este tipul tău de băiat. Păi îmi place să fie brunet cu ochi albaștri sau îmi place să aibă 1,90 m sau nu știu, alte detalii de ordin fizic, pentru că ele nu au descoperit cu adevărat care sunt nevoile lor emoționale, psihologice sau spirituale, așa că se concentrează și rămân doar la aspectul de suprafață, descriind doar ambalajul dorit, neștiind că acela care are 1,90 m sau fiind brunet cu ochi albaștri are o voce pițigăiată sau este probabil un tântălan care se împiedică și cade la fiecare pas, da? Ulterior, pe măsură ce ne dezvoltăm noi pe de-a întregul din punct de vedere emoțional și spiritual, pe atât se conturează mai bine și chipul persoanei ideale sau genul nostru cu adevărat pe care îl căutăm la exterior. Următorul tip de frumusețe pe care l-am identificat, am spus că este frumusețea naturală. Este frumusețea care este dincolo de acest strat superficial sau artificial pe care l-am descris, dincolo de toate lucrurile, poleelile astea pe care ni le punem noi pe față ca să fim atrăgători. Și aici, prin ce anume facem un om să fie atras de noi? Și am notat așa că îl atragem prin atitudine, carismă, inteligență și totodată prin aptitudinile noastre. Ce înseamnă că atragem oamenii prin atitudine? Spuneam eu în acea postare prin care am spus că Monica Bellucci este percepută ca fiind cea mai frumoasă femeie din lume, dar că și ea, într-un interviu, declara că frumusețea este doar o mască sau doar o invitație care te atrage. Important este ca tu să dorești să spargi acea mască, să treci și să vezi care este emoția din spate, care este talentul actriței, talentul ei actoricesc, dincolo de frumusețea chipului său, pentru care a fost probabil distribuită doar în roluri de femeie fatală, da?
În afară de acest lucru, este un mister care învăluie chipul acestei femei, o invitație care vrea să te face să îți dorești să deslușești care este starea ei emoțională. Și de aceea sunt foarte multe actrițe frumoase, sunt foarte multe actrițe care au chipul simetric și care arată conform standardelor mondiale 90-60-90, țiplă, sânii mari, fundul bombat și așa mai departe, dar nu toate reușesc să răzbată în această industrie, pentru că nu toate reușesc să creeze acest mister sau acest magnetism interior în privitorul de la cinematograf. Da? Așa că atitudinea noastră este adesea mult mai importantă decât toate acele aspecte exterioare fizice. Bineînțeles, trebuie să ținem cont și de aspectele fizice, pentru că ele sunt invitațiile noastre primare, da? Acelea reprezintă cărțile noastre de vizită. Dar în spatele acelei cărți de vizită, dacă nu se ascund anumite lucruri care să devină, mult mai puternice așa și să ne mențină atenția, atunci putem pierde foarte ușor tot ceea ce am câștigat de la exterior prin tot felul de metode artificiale de atracție a partenerilor externi. Da? Așa că atitudinea noastră este foarte importantă. Când este o femeie plăcută, carismatică, frumoasă, blajină, plină de compasiune, când te ascultă foarte mult, când reușește să facă o remarcă inteligentă, când reușește să suscite de acum și mintea, nu doar corpul și fizicul tău, atunci te simți mult mai apropiat de ea și intri deja într-o conexiune emoțională pe care o ai cu această făptură. Da? Și nu este vorba doar de femei, este vorba și despre bărbați. Același lucru putem să-l spunem noi femeile când vedem un bărbat care este pachet de mușchi, tatuat, aranjat, cu mustăcioara rasă perfect. Ați văzut că barbershop-urile s-au înmulțit în ultima vreme și sunt mai mulți bărbați la saloane decât sunt femei. Se îngrijesc foarte mult de aspectul lor fizic ca să pară cât mai masculin, dar nu lucrează la propria masculinitate. Și în toate aspectele pe care ei le fac, se tem că li s-a rupt o unghie sau se tem să pună mâna și să care două sacoși pentru a ajuta o femeie, sau nu sunt cu adevărat galantoni și nu sunt cu adevărat atenți cu nevoile unei femei, dar tot timpul se privesc în fiecare suprafață care le reflectă imaginea ca să vadă dacă le stă bine barba, dacă le stă bine cercelușul din ureche, etc. Acei bărbați lucrează doar la aspectul de suprafață ca să arate virilitate și masculinitate, dar în spatele acestor lucruri nu au absolut nimic cu care să susțină atenția. Și nu mă refer aici la toată lumea, că sunt unii care, exact așa cum arată la exterior, așa sunt și pe interior, da? Secretul constă, bineînțeles, în moderație. Cu cât lucrurile cu care tu încerci să-ți creezi așa o vitrină frumoasă la exterior, cu atât înăuntru este dihania sau balaurul, da? Pentru că în toate lucrurile pe care le facem trebuie să existe o oarecare moderație. Trebuie să facem lucrurile fără să exagerăm. Dacă eu mă preocup tot timpul de aspectul meu exterior, înseamnă că nu am absolut deloc timp să mă ocup de valorile mele interioare. Cu toții, îți spuneam eu, ne folosim 10% din creier. Dacă toți 10% din creierul nostru sunt duși pe aspectul nostru artificial, superficial, înseamnă că nu ne-a prea rămas foarte mult să ne clădim interiorul, să ne clădim valorile pe care tocmai le-am enumerat, și anume atitudine, carismă, care reprezintă farmecul nostru personal, felul în care chicotim, felul în care râdem, felul în care vorbim, cât de plăcuți suntem în tonalitatea vocii noastre, în felul în care livrăm un mesaj, în inteligibilitatea comunicărilor pe care le facem. Pentru că dacă eu aș vorbi disparat, dacă aș vorbi și pe un ton bițigăiat, oameni buni, aș fi complet nesuferită, pot să mă pieptăn eu de dimineață până seara, pot să mă machez după ultimul răcnet, să mă îmbrac în hainele cele mai scumpe și nu m-ar asculta absolut nimeni pe internet. Așa că toate lucrurile care țin de frumusețe sunt compuse de aceste aspecte pe care tocmai le descriu acum, da? Totodată am spus că inteligența este foarte importantă. Degeaba ești frumos la exterior dacă n-ai niciun pic de inteligență, dacă dai în gropi de prostie, dacă nu ai absolut nimic de pus pe masă, dacă nu poți să susții o conversație, dacă nu poți să ridici așa un challenge, să ridici o provocare în partenerul de conversație, va fi totul foarte, foarte tăcut, da? Deci, dincolo de acea frumusețe, ok, te privesc o zi, te privesc două, după ce mă obișnuiesc cu aspectul tău fizic, deja vreau mai mult. Și acel lucru nu poate fi susținut, da? Nu este sustenabil. Așa că
Ultima descriere de aici, de la frumusețea naturală, am spus că sunt aptitudinile. Aptitudinile sunt capacitățile noastre de a face diverse lucruri. Da? Când vedeți că vorbesc eu, spre exemplu, pe YouTube, pasiunea cu care vorbesc despre subiectele mele îmi poate da o frumusețe. Eu poate că nu am un chip atât de simetric, poate că mi se plimbă gura stânga-dreapta, poate că mai am niște defecte fizice, pentru că suntem cu toții normali. Am așa o asimetrie a corpului pe partea stângă și pe partea dreaptă. Dar nu stau să mă cramponez de aceste lucruri și să mă duc să le perfecționez cu bisturiul pe aici, pe acolo, ci lucrez foarte mult la lucrurile care mă pasionează. Mă pasionează să citesc anumite cărți, mă pasionează să privesc anumite filme, mă pasionează și mă înflăcărează plimbările în aer liber. Când vorbesc cu oamenilor, sunt înflăcărată și pornesc toate lucrurile și toate discuțiile acestea din miezul sufletului meu. Toate acestea ies la exterior și aceasta este aptitudinea mea, felul în care îmi folosesc vocea, felul în care îmi folosesc structurarea informațiilor, felul în care expun anumite informații, adaugă frumuseții mele pe care probabil o am la fel ca oricare alt om din jurul meu, da? În afară de această aptitudine, altcineva are aptitudinea să gătească foarte bine. Este fermecător. Când îl vezi în bucătărie, ați văzut bucătarii aceia celebri care aruncă sarea și piperul din vârful degetelor, te farmecă, te cuceresc, te uiți acolo și de-abia aștept să vezi care este rezultatul muncii mâinilor lor. La fel, un om care probabil muncește într-un alt domeniu, da? Să spunem că ești un lucrător pe șantier. Una este când îl vezi pe unul că face treaba în silă, alta este când spune: oameni buni, mi-a venit o idee. Putem să ridicăm piatra asta, să o mutăm acolo cu macaraua, o ridicăm 20 de centimetri în aer. Te uiți, ești atras. Omul acela te invită cu aptitudinea sa să vezi ce este mai departe de acest lucru, da? Pentru că are cu adevărat o inteligență mentală și una emoțională care te invită și te absorb, te fac să te duci înspre acel om cu foarte mare deschidere, pentru că îți stârnesc încrederea în ei, da? Noi avem încredere în oamenii care au aptitudini. Când cineva îți spune: sunt doctor, stați liniștit, mă ocup eu, te încrezi cu viața ta, indiferent ce boală ai avea, indiferent ce suferință ai avea în acel moment. Ai încredere în capacitățile și talentul și specializarea acelui om. Dacă cineva îți spune: sunt o bucătăreasă, credeți-mă că am pus condimentele necesare, da, tind să am încredere în aceste lucruri pe care le spune. Dar dacă spune: bă, nu prea mă pricep la mâncare, nu prea știu ce să fac aici, oare am pus sare sau zahăr în ciorba asta, deja îți iei tălpășița și fugi din bucătăria respectivă, nici măcar nu vrei să guști o lingură de ciorbă, da? Așa că toate aceste lucruri compun frumusețea naturală. Frumusețea naturală care poate să țină cont și de aspecte fizice, pentru că suntem cu toții înzestrați cu anumite dotări fizice, dar pe care, bineînțeles, că societatea le cataloghează ca fiind frumos sau urât. Repet, frumusețea este în ochii privitorului. Dacă eu, spre exemplu, aș visa că într-o viață viitoare vreau să am 1,80 m, să am părul blond și ochii albaștri și mă nasc într-o societate în care toată lumea arată ca niște pigbei, toți cu părul negru, ochi căprui, mici de statură și cu burta proeminentă, degeaba mi-am dorit să fiu frumoasă, că conform standardelor acelor oameni, eu voi fi cea mai urâtă. Vor spune: ia uite-o și pe albinoasa asta cu ochii spălăciți, da? Așa că frumusețea este dictată în general de normele sociale, dar nu trebuie neapărat să aderăm la acestea, ci să dezvoltăm aspectele naturale din noi cu care suntem înzestrați și care sunt foarte, foarte ușor de gestionat, spre deosebire de cele artificiale care presupun timp, investiție de energie și timp, da, constantă. Trebuie să băgăm bani în a fi într-un anume fel, trebuie să investim bani în hainele pe care le achiziționăm, etc. Și, nu în ultimul rând, al treilea tip de frumusețe pe care l-am specificat aici este frumusețea interioară. Pentru că îmi place mie să merg de la general la specific sau de la separat la unitar. Și cu toții suntem înzestrați cu frumusețe interioară. În ce constă această frumusețe interioară? Mi-am notat aici: pasiunile noastre, lucrurile care ne înflăcărează, care ne fac să vibrăm de bucurie că le facem. Fie că este activitatea noastră, fie că sunt lucruri de stare, pur și simplu. Sunt pasionată să fiu eu cu mine, sunt pasionată să stau și să respir aerul curat din natură, dar nu presupune neapărat o acțiune. Și aici înseamnă determinare de a îmbrățișa lucrurile care mă înflăcărează cu adevărat, determinarea și curajul de a fi eu însămi, de a fi așa cum m-a hărăzit Dumnezeu și de a nu trăi cu rușine și de a nu trăi în încercarea permanentă de a mă mula pe veșnica, schimbătoare imagine pe care lumea o proiectează despre frumusețea la nivel mondial, da? Despre frumusețea la nivel mondial. Așa că decid să-mi
investighez și să-mi descoper frumusețea interioară decât să încerc să mă mai mulez pe ceea ce alții vor de la exterior. Totodată, frumusețea interioară este dată de puterea noastră de viziune. Un om care este vizionar este un om care reușește să-și imagineze toate lucrurile pe care vrea să le creeze. Este acea făptură care este asemănătoare lui Dumnezeu din punctul de vedere al spiritului său, da? Este un om care caută tot timpul să creeze, să aducă lucruri noi. Sunt acei oameni cu suflete de artiști, sunt acei oameni care nu stau să se concentreze pe cât de bine se potrivesc unui șablon sau cât de frumoși sau urâți sunt în comparație cu alții, ci spun, wow, ce mă pasionează pictura, aș picta ceva, mă documentez, wow, am văzut că cineva este un foarte bun pictor, pot să învăț cum să fac propriile mele culori acasă, pot să învăț cum să fac o culoare de la zero sau pot să mă duc să învăț să sculptez, da? Și se preocupă de tot felul de lucruri prin care să-și aducă în realitate, din nevăzut, din sfera nevăzutului, toate acele lucruri pe care vor să le creeze în plan tridimensional, în plan material. Da? Acești oameni sunt niște canale, niște conducte, dacă vreți, prin care să se descarce toate lucrurile din sfera invizibilă în sfera materială. Sunt vizionari și, practic, am scris aici, un simț al direcției în viață. Oamenii aceștia se canalizează. A te canaliza înseamnă a intra pe un anumit făgaș, pe un anumit canal, a merge într-o anumită direcție, a nu mai fi de toate pentru toată lumea, a nu mai fi separat de tine însuți, a nu încerca să îl faci pe cel care își dorește o femeie blajină să te placă devenind blajină. După aia se termină relația cu el și găsești un bărbat căruia îi place să fii independentă și acum hai să fiu independentă pentru ăsta. Apoi întâlnești un bărbat care îți dorește să fii, nu știu, după reviste și acum te duci și te supui bisturiului să arăți într-un anume fel. Nu poți alerga, dar când ești canalizat îți folosești cele două resurse, timp și energie, într-un mod focusat, concentrat, mergi pe un anumit făgaș, da? Și totodată, o altă caracteristică a frumuseții interioare îl reprezintă scopul sau misiunea sau menirea noastră, dacă vreți, anume de a ști pentru ce sunt clădit în această lume. Și frumos mi-a spus o femeie pe care o cunosc referitor la frumusețe, odată mi-a spus, draga mea, eu nu fac bani cu corpul meu, așa că nu stau să investesc foarte mult în haine și în felul în care arăt, să am make-up de ultimă generație și așa mai departe. Eu mi-am propus să fiu o mamă bună, mi-a spus, și mi-am propus să fiu un profesionist bun în munca pe care o presta ea. Este un om care și-a luat energia de deasupra acelor aspecte care nu sunt esențiale pentru ea și le-a adus asupra lucrurilor care contează cu adevărat. Pentru ea conta să fie o mamă bună și conta să fie un bun profesionist. Da? Așa că 10% din creierul pe care ea îl utilizează îl canalizează pe două aspecte. În loc să stea să și lucreze la sală, să și arate bine, să și îmbrace bine, să meargă și în mall-uri, să și socializeze cu prietene care sunt preocupate de aceleași gânduri fashioniste și așa mai departe. Da? Așa că omul focusat, omul care are o direcție, care are un scop, o misiune, știe clar ce vrea să facă în această viață, este un om care posedă deja frumusețe interioară. Și asta nu înseamnă că cel care are frumusețe artificială, Doamne ferește, nu este și aici. Sunt unii oameni care le au chiar pe toate, da? Sunt unii oameni care doar se blochează în anumite aspecte ale acestor lucruri. Sunt unii care consideră că doar frumusețea interioară contează. Din perspectiva mea, echilibrul real în această existență este să ai câte puțin din toate, da? Sau să nu exagerezi și să ai moderație, să nu exagerezi cu absolut niciuna dintre aceste tipuri de frumusețe. De ce? Pentru că sunt foarte mulți oameni care sunt pe sferă spirituală, dar nu se mai îngrijesc de propriul lor corp fizic. Și cum spunea o vorbă celebră, minte sănătoasă în corp sănătos. Avem nevoie și de sănătatea corpului. Acum, nu merg la sală doar ca să îmi sporesc vanitatea și să-mi fac pătrățelele pe abdomen și să am corpul tonifiat pentru a mă arăta în tot felul de poze de Instagram, aplecată în tot felul de unghiuri ca să îmi dea tot felul de bărbați pe care nu-i cunosc like-uri, ci mă duc acolo pentru a-mi menține, nu știu, tonifierea musculară, pentru a-mi menține postura corporală frumoasă, pentru a avea organele interne sănătoase. Trec pe o anumită dietă pentru a fi eu echilibrată și sănătoasă și pentru a nu exagera cu absolut nimic și a-mi asigura astfel longevitatea și viața lungă pentru a mă ocupa de lucrurile care mă pasionează cu adevărat. Degeaba ai doar preocupări spirituale dacă îți lași corpul să putrezească la exterior. Toate aceste trei aspecte ale frumuseții sau ale corpului nostru, dacă vreți, naturalețea noastră, frumusețea noastră exterioară și totodată frumusețea noastră interioară, reprezintă o trinitate sacră, da? Avem nevoie de corp pentru a înfăptui
construi lucrurile în plan material. Avem nevoie de minte, avem nevoie de spiritul nostru, avem nevoie de toate aceste aspecte pentru a putea fi creativi și pentru a livra toate lucrurile pe care Dumnezeu a vrut ca noi să le livrăm în acest plan terestru, prin experiența noastră din viața noastră unică și prețioasă, cum îmi place mie să spun. Da? Așa că este nevoie de moderație în toate, nu stai să fii grasă, plină de coșuri, nu te mai vopsești, nu te mai aranjezi, ești acolo că spui că ești cu Doamne, Doamne. Nu te ascultă nimeni când îl sperii pe om, când ești nespălat și îngălat, când miroși urât, da? Chiar și oamenii aceștia care sunt în sfera religioasă au minimum de grijă despre aspectul lor fizic. Dacă nu au grijă de aspectul fizic, au acea ținută prin care să impună un anumit grad de religiozitate în jur, nu știu, sutana preoților, etc. Așa că există o nevoie de toate aceste aspecte. N-ați putea să ascultați un preot în biserică dacă ar veni îmbrăcat în chiloți tanga aurii și cu un cercel în ureche, da? Fiecare avem nevoie de o combinație perfectă între toate aceste lucruri, doar să nu exagerăm și să nu migrăm cu toată energia și timpul nostru într-o singură direcție. Cred că vorbesc foarte mult astăzi, că n-am mai vorbit foarte multe materiale. Da? Așa că haideți să trecem acum la care sunt aspectele frumuseții pe care le-am identificat și toate aceste aspecte reies, bineînțeles, din enumerarea tipurilor de frumusețe de mai devreme. Și am notat eu aici că sunt 3 aspecte care trebuie luate în calcul când este vorba despre frumusețe. Avem aspectul fizic al frumuseții, avem aspectul psihologic al frumuseții și avem aspectul spiritual al frumuseții, da? Pentru că toate drumurile duc la Roma, toate lucrurile, toate discuțiile pe care eu le deschid trebuie să ajungă neapărat în sfera spirituală, dacă nu le forțez eu să intre în sfera spirituală, pentru că sunt convinsă că de acolo originează absolut totul. Ce înseamnă acest aspect fizic al frumuseții? Când vorbim despre aspectul fizic, ținem cont în general de sănătatea pe care un om o emană. Da? Un om care arată bine emană sănătate la exterior. Îți dai seama când îți alegi un partener că va fi sănătos. Și nimeni nu-și dorește să ia un partener ca să moară în curând decât dacă îi vânezi averea. Da? Dar și averea ține tot de unul dintre aspectele fizice ale frumuseții. Ținem cont de sănătatea partenerului pentru că vrem să trăiască cât mai mult alături de noi, să aibă continuitate, să ducem o viață armonioasă și echilibrată foarte mulți ani din momentul în care ne întâlnim. Așa că unul dintre aspectele legate de frumusețea fizică este sănătatea. Apoi virilitatea, potența, felul în care ne satisface sau nu ne satisface în pat, felul în care, bineînțeles, putem să ajungem la procreere, felul în care ne poate asigura o genă foarte bună urmașilor noștri. Bărbații de aceea vânează femeile frumoase, voluptoase, cu sânii mari, cu șolduri late, pentru că pot duce o sarcină la bun sfârșit. După ce duc sarcină la bun sfârșit, au de unde să-i hrănească pe bebelușii nou creați. După ce creează bebelușii, sunt și destul de puternice ca să poată să-i ridice în brațe, să-i susțină, să-i ajute și să fie totodată și o parteneră apetisantă pentru soț. Și spuneam eu, la frumusețea fizică contează foarte mult reziliența, să fie rezistentă, să poată să ridice, să nu fie leșinată cum erau contesele pe vremuri care se încorsetau, rămâneau fără aer și dacă le spuneai o vorbă râdeau și cădeau din picioare. Da? Toată lumea vrea să aibă o parteneră care să susțină toate acele pasiuni comune pe care le au membrii unui cuplu. Dacă bărbatul vrea să meargă la munte, femeia trebuie să fie capabilă să țină pasul cu el, să poată să pună o gheată în picioare și să se cațere cot la cot cu acesta, etc. Tot felul de lucruri pe care și le doresc pentru a fi completate partenerii de la partenerele lor. Și toate aceste lucruri, spuneam eu, că duc de fapt la aspectul longevității. Când ținem cont de structura fizică a cuiva, de rezistența fizică a acestuia, de înfățișarea lui fizică, de fapt ne gândim că are longevitate. Și toate aceste lucruri duc la scopul final, care înseamnă procreare sau procreație, da? Procrearea reprezintă, nu știu, scopul final al tuturor oamenilor din punct de vedere fizic. Dar în ziua de astăzi sunt și oameni care nu-și doresc, spre exemplu, să aibă urmași, iar acest termen al procreierii putem să-l înlocuim cu longevitatea, să trăim cât mai mult și să fim cât mai mult în acest corp pentru a săvârși toate acele lucruri pe care vrem să le manifestăm, da? Din punct de vedere psihologic, aspectul frumuseții, cel psihologic, avem în vedere de fiecare dată când analizăm acest animus și anima, care reprezintă arhetipul bărbatului ideal în sufletul unei femei sau în psihicul unei femei și arhetipul femeii ideale în psihicul unui bărbat.
Fiecare dintre noi avem un tipar al partenerului nostru ideal cu care suntem înzestrați încă de când ne naștem pe acest pământ. Da? Ne imaginăm cum arată bărbatul ideal, probabil pornind de la chipul tatălui nostru, sau ne imaginăm cum arată femeia ideală pornind de la chipul mamei noastre. Și nu doar chipul, ci și trăsături și atitudini și felul în care eram oblăduiți și îngrijiți de către unul dintre cei doi părinți ai noștri. Așa că, în plan psihologic, fiecare tinde să vadă frumusețea în celălalt prin intermediul acestui arhetip pe care îl poartă. Este un fel de detector sau un radar pe care îl avem în sufletul nostru sau șablonul pe care îl suprapunem pentru ca celălalt să se potrivească, să vedem dacă celălalt se potrivește sau nu standardelor noastre. Dar toate aceste lucruri, spuneam eu, că intră la categoria psihologică, pentru că foarte multe dintre nevoile noastre sau foarte multe din punctele pe care noi le considerăm atractive la partenerii noștri pornesc de la nivel mental. Totul este mentalism, așa cum enunță o lege hermetică, așa că toată nevoia noastră de frumusețe sau de atractivitate din partea unui partener pornește din propria noastră minte și acest lucru susține de fapt teoria că frumusețea este în ochii privitorului. Dacă eu văd în tine acea sclipire pe care o vedeam în sclipirea ochilor tatălui meu, dacă eu văd în tine capacitatea de descurca, de a face reparații prin casă pe care o vedeam în tatăl meu, în mod sigur te consider un bărbat atrăgător. Da? Așa că fiecare dintre noi avem deja radarul, avem deja detectorul în interiorul nostru prin care descoperim dacă o persoană este sau nu frumoasă în ochii noștri. Totodată, un alt aspect de care trebuie să ținem cont din punct de vedere psihologic în ceea ce privește frumusețea este satisfacția nevoilor emoționale. Spuneam eu că pe parcursul vieții noi suntem practic ghidați să intrăm în tot felul de relații pentru că nu ne considerăm pe de-a dreptul întregi sau nu suntem cu adevărat compleți, nu ne cunoaștem suficient, nu am desăvârșit acel proces al autocunoașterii. Și când nu știi cine ești, tu te crezi doar o singură parte. Când ești o parte, ai nevoie de o altă jumătate, jumătatea mea mai bună, cealaltă jumătate a mea, etc., așa cum spun oamenii într-o relație pentru a mă putea simți împlinit. Așa că îmi găsesc partenerul ca să-mi satisfacă niște nevoi pentru că eu însămi nu am reușit să le împlinesc. Da? De aceea, contrariile se atrag, cum se spune foarte adesea în foarte multe situații, și toată lumea se miră cum de un bărbat, în vârstă, destul de inteligent, destul de potent financiar, își găsește parteneră, una de 19 ani, care este și prostuță, care are tot felul de preocupări frivole și care nu privește viața sub nicio formă în modul în care o face acest individ. Pentru că el a desăvârșit deja aceste aspecte în el, dar îi lipsește tinerețea, îi lipsește voluptatea, îi lipsește să fie considerat un bărbat viril și potent. Și atunci își găsește o parteneră care îl face să împlinească în el însuși aceste lucruri care îi lipsesc. Da? Și nu este valabil doar pentru bărbați, și pentru femei. Femeia își caută, spre exemplu, un bărbat potent financiar pentru că ea singură nu reușește să fie independentă, nu reușește să se susțină și atunci vrea împlinirea acestor aspecte prin vânarea bărbatului care reușește care este o partidă bună. Mă gândeam la vorba potrivită și asta este, da? E o partidă bună, mami. Ia-l pe ăla de bărbat, nu contează că e urât, nu contează că e bătrân, ia-l că are bani și mașină scumpă. Așa că, practic, din punct de vedere psihologic, încercăm să ajungem la împlinire, da? Vrem să ne întregim, vrem să ne desăvârșim în mod artificial acest proces de autocunoaștere prin care am putea să ne unificăm noi cu noi înșine și să fim indivizi de sine stătători. Iar atunci, partenerul pe care ni-l vom alege ar fi un partener care a fost atras în viața noastră dintr-o alegere, pentru că vreau să fie în viața mea, nu pentru că am nevoie de el. Dacă eu rămân la stadiul de nevoie din punct de vedere emoțional, atunci voi fi dependentă de acel partener. Da? De fiecare dată când relația scârție sau când partenerul înșală sau vrea să plece, eu voi fi destabilizată pentru că eu eram dependentă din punct de vedere emoțional de acel partener. Și toate aceste lucruri de la nivelul psihologic duc până la urmă la această echilibrare, nevoia noastră de echilibrare din punct de vedere emoțional, da? Pentru că vorbim despre aspectele psihologice. Încă un aspect de care voiam să amintesc în privința arhetipurilor de animus și anima,
Frumusețea este asociată adesea cu aceste două arhetipuri de animus și anima din interiorul nostru și aș fi vrut să vă dau exemplu de frumusețe celebră și anume Marilyn Monroe, despre care se știe că a avut un destin foarte tragic. Și ea este un exemplu foarte bun de dat în situația în care vorbim despre arhetipul acesta al animei. Marilyn Monroe era genul acela de femeie care se trezea cu o oră înaintea bărbatului cu care era, doar pentru a se aranja. Se spune despre ea că își vopsea rădăcinile, cred că în fiecare săptămână sau odată la câteva zile, doar ca să nu se vadă neapărat că nu este blondă naturală. Era acel gen de femeie care se pregătea tot timpul să fie îmbrăcată în desuuri finuțe, în tot felul de rochii provocatoare, pentru a susține această imagine a animei, a idealului de femeie din sufletul bărbaților. Dar ea a jucat atât de mult acest rol în această viață, încât la un moment dat a ajuns la un burnout. Burnout este acel punct în care fiecare clachează, pentru că nu poți să rămâi veșnic cu o actriță, mai ales în viața ta personală. Nu poți să stai și să joci întotdeauna rolul femeii ideale din sufletul partenerului tău, pentru că nu mai poți susține această imagine, este o imagine artificială, este tot timpul acea femeie care invită în mrejele sale și care seduce un bărbat prin tot felul de tertipuri de ordin fizic, ale aspectului corpului său fizic, da? Dar dacă ea ar fi înțeles, spre exemplu, că dincolo de această frumusețe, ea trebuie să clădească ceva în interiorul ei, prin care să mențină atenția pe o perioadă mai lungă, atunci ar fi putut să-și rezolve foarte multe dintre problemele pe care le-a avut cu bărbații. Bineînțeles, este o poveste mai controversată, unii dintre voi vor avea altă părere, vor crede că este o crimă din punct de vedere politic, social, etc., dar eu rămân la acest exemplu al femeii care se chinuiește de dimineață până seara să susțină imaginea din ochii bărbatului său. Și foarte multe femei, după ce trec prin acest burnout, după ce sunt drăguțe și încearcă să rămână cât mai mult în tiparul pe care l-au înfățișat bărbatului în momentul în care l-au atras pe acesta în mreje, trec printr-un soi de revoltă. Și aici vreau să spun un aspect pe care foarte multe dintre femei probabil că îl vor respinge la prima vedere, dar care este foarte real. Fiecare dintre noi am atras bărbații din viața noastră într-un anumit moment în care probabil arătam într-un anume fel. Eu, spre exemplu, aveam părul negru cu breton, arătam foarte asiatic și eram simpăticuță, veselă, voioasă. Ulterior, în viața mea s-au produs tot felul de transformări. Am trecut prin depresie, am trecut prin tot felul de căutări interioare, am trecut prin, nu știu, oscilații ale greutății corporale și așa mai departe. Și la un moment dat, când s-a așezat o altă făptură în sufletul meu, mi-am schimbat culoarea părului, am devenit blondă, mai ales pentru că albisem și încercam să-mi acopăr fără să fie o disonanță foarte mare între tonurile de culoare firele albe. Și totodată m-am transformat complet pe interior. Sunt femei, în schimb, care odată ce s-au instalat comod într-o relație de cuplu, din părul lung și suav pe care l-au avut înainte, și îl retează și îl vopsesc într-o altă culoare, în general roșu. Spuneam eu despre femeile care se tund brusc scurt și se vopsesc roșu, deși nu au fost roșcate sau nu sunt roșcate naturale sau n-au mai avut culoarea aceea în viața lor. Sunt în general femeile care au trecut printr-o traumă foarte puternică și care caută într-un fel o răzbunare sau o eliberare agresivă la exterior, da? Pentru că aceste femei se revoltă total împotriva animei pe care au jucat-o, împotriva acelui rol de femeie pe care bărbatul lor a îmbrățișat-o. Și sunt foarte multe relații, foarte multe cupluri în care vezi că femeia pur și simplu se transformă treptat, schimbându-și radical imaginea față de punctul în care relația lor a început, da? Sunt femeile care, dacă au avut părul lung și îl retează scurt, dacă l-au avut scurt și îl fac lung, dacă au fost subțirele devin grase, dacă au fost, nu știu, mai pe spiritualitate devin foarte macho și foarte agresive și le interesează numai lucrurile raționale și logice, devin bătăioase, intelectuale, tăioase în cuvinte, sarcastice, critice și așa mai departe, da? Pentru că, de fapt, ele se revoltă. Femeia nu poate avea, spre exemplu, o luptă corp la corp cu bărbatul. Este imposibil pentru că nu este înzestrată cu astfel de aspecte. Așa că metodele prin care ea luptă împotriva bărbatului
țin de toate acele aspecte prin care ea l-a atras în acea relație, adică de corpul ei, de atitudinea ei, de înfățișarea ei, etc. Și când începe și le modifică radical, nu doar moderat, așa că îți mai faci o tunsoare, că îți stai niște vârfuri, că încerci să te îngrijești corporal, ci pur și simplu treci la o schimbare radicală, aceea este o declarație de război. Femeia aceea nu mai poate în relația de cuplu și caută să-l pedepsească pe bărbat, retezându-i toate acele aspecte care odinioară îl atrăgeau la ea. Da? Aceasta a fost o paranteză mai mare și iarăși ajung cu materialele foarte lungi, o să grăbesc un pic prezentarea pe final. Da? Sunt foarte multe lucruri de acoperit când vorbim despre frumusețe, pentru că nu m-am rezumat doar la frumusețea fizică, probabil că ar fi trebuit să le separ pe capitole. Și frumusețea spirituală, ajungem acum la frumusețea spirituală. Aceasta este compusă din echilibrarea energiei masculine și energiei feminine care se găsesc deopotrivă atât în bărbați cât și în femei, da? Nu avem doar un tip de energie, cu toții avem energie feminină și energie masculină. Energia masculină este energia rațiunii, a logicii, a structurii, a determinării, a inteligenței, a ofensivei, a mersului înainte, a acțiunii, iar energia feminină este energia care ține de magnetism, spiritualitate, inspirație, intuiție, subconștient, magnetism, da? Atractivitate, etc. Deci, planul spiritual, aspectul spiritual al frumuseții constă în echilibrarea energiei feminine și energiei masculine. Cu cât energiile acestea sunt mai echilibrate, cu atât frumusețea omului pare mult mai mare la exterior. Da? Avem tendința să fim foarte împăcați și liniștiți și să ascultăm foarte domol pe cineva care este echilibrat. Echilibrat din punct de vedere rațional, adică nu o dăm doar cu inteligența și cu cărțile și cu pasajele și citatele din cărți și nu o dă nici pe prea mult voodoo și spiritualitate și lucruri vagi și mistice, da? Vorbește echilibrat. Atunci când vorbește echilibrat despre aceste lucruri, tind să fii captat și să asculți mai mult. Dar dacă ar fi ba într-o tabără, ba într-alta, ar atrage doar o anumită categorie de oameni și nu s-ar putea extinde la categorii mai largi. Totodată, la planul spiritual am scris aici că se creează conectivitatea, pentru că spuneam eu, îmi place să iau toate analizele mele de la toate lucrurile care țin de separare, da, aspectul fizic ne separă, ne categorisește pe căprării, slabă, grasă, formă de pară, formă de contrabas, formă de, nu știu, cum se mai spune, că este ca o placă de surf sau ca o masă de călcat, că e femeia șnur, pardon, fără țâță, fără cur, da? Așa că planul fizic ne separă, ne pune pe căprărie, avem diverse tipologii de corp. Din punct de vedere psihologic, avem anumite preferințe, avem anumite inclinații în funcție de părinții noștri, de idealurile noastre. Dar din punct de vedere spiritual, venim la perspectiva unitară. Ne dorim conectivitate cu un altul. Nu contează bărbat, femeie, că sunteți gay sau că sunteți heterosexuali, da? Ne dorim conectivitate. De fapt, asta căutăm cu toții și asta este la baza frumuseții pe care o vedem în celălalt individ. Dacă eu simt că pot să conectez cu tine, trec și de coșurile de pe fața ta, trec și de faptul că ai niște kilograme în plus, eu rezonez cu tine și în ultima vreme, vă recunosc cu mâna pe inimă, am conectivitate cu oameni al căror corp fizic nici măcar nu-l cunosc. M-am conectat cu unii pe plan virtual și care îi simt mai apropiați de sufletul meu decât orice alt om care se află în corp fizic în preajma mea. Da? Așa că această nevoie de conectivitate este ceva care este ca o iță invizibilă ce ne coase sufletele și ni le unește pe diverse niveluri. Da? Următorul aspect de care se ține cont în aspectul spiritual al frumuseții este, de fapt, uniunea. Cu toții ne dorim doar să ne unim. Vreau să mă întâlnesc cu oamenii cu care gândesc la fel, cu oamenii cu care simt la fel, cu oamenii cu care vibrez la fel. De ce? Pentru că vreau să-i țin aproape, că rezonez cu ei, că mă înflăcărează sufletul, pentru că îmi dau o pace sufletească, pentru că mă simt acasă, da? Și asta stă la baza, de fapt, a conexiunilor de tip twin flames sau flăcările gemene, când acei oameni, parteneri, sunt uniți, de fapt, în spirit. Și este cuplul putere, cuplul perfect, dacă vreți, care nu este unit doar pe organele genitale, doar pe nevoile fizice sau trupești, nu este conectat doar pentru satisfacerea nevoilor psihologice, ci este conectat în suflet, pentru că aceste suflete au venit împreună și pleacă împreună întregind și devenind monadul, adică energia feminină, puterea împărătesei, și energia masculină, puterea împăratului, cele două figuri din tarot care compun întregul și aduc iarăși stadiul de nebun de reexperimentare a vieții materiale. Haideți să mergem și la următoarea
planșă pe care am pregătit-o și anume care este percepția asupra frumuseții. Pentru că, spuneam eu, frumusețea noastră fizică este ca un fel de mască. Unii se opresc la ea și văd acolo două țâțe și văd acolo două buze țuguiate și ce le-aș pupa și ce aș mai freca la țâțele respective. O spun pe românește că asta este mentalitatea unui om care se oprește doar la aspectul fizic. Este frumoasă, este drăguță, îmi place de ea, am luat-o. După care se trezește cu scorpia în casă. Scorpia care, bineînțeles, are o explozie emoțională de fiecare dată când îi vine ciclu o dată pe lună. Da? Se enervează, îi sare țandâra, îi apar coșuri pe față, ba o vede nespălată, ba neepilată, ba neîngrijită și așa mai departe. Zice, Dumnezeule mare, asta nu-i femeia pe care eu am luat-o. Acel om suferă cel mai mare șoc doar pentru că a pus preț numai pe aspectul fizic. Nu s-a gândit și la aspectul emoțional al partenerei sale, la instabilitatea ei emoțională, că devine isterică în orice situație, că nu o mulțumește absolut nimic, că nu-i mai place absolut nimic la tine, etc. Și totodată mai este după aceea un prag care ține foarte mult de aspectul spiritual, dar ca să înțelegem mai bine aceste aspecte, vă prezint și fișa mea în cariocă. Percepția asupra frumuseții și am notat aici 3 praguri pe care trebuie să le trecem. Este ca și când ne așteaptă cerberul sau acel balaur cu 3 capete pe care trebuie să-l decapităm pentru a ajunge cu adevărat la sufletul celuilalt, unde putem întâlni conectivitatea reală și unde ne putem uni, lăsând în urmă pe mama noastră și pe tatăl nostru și să devenim un singur trup cu soția noastră, da? Așa cum se enunță în Biblie. Așa că care sunt cele 3 praguri de percepție? Cum percep eu frumusețea fiind la exterior și mă uit la cineva în afara mea, da? Pragul întâi este pragul fizic, unde frumusețea reprezintă doar o invitație, o captare a atenției și ce am mai scris aici, un magnetism, da? Suntem atrași în primul rând de ambalajul fizic și spuneam eu că secretul postărilor pe care eu le fac constau într-un soi de manipulare pe care le exercit la nivel inconștient, parțial și conștient, recunosc. Pentru că prea cunosc multă psihologie ca să nu folosesc aceste lucruri în avantajul meu. Nu vin aici oricum, vin aici aranjându-mă, pregătindu-mă, gătindu-mă, folosind produse de machiaj, pieptănându-mă, ca oamenii să poată să fie captați. Da? În momentul în care deschideți videoul, primul lucru care vă frapează este aspectul meu fizic. După care, felul în care vorbesc, atitudinea și alte lucruri vor reuși să vă mențină în loc. Dacă v-am menținut în loc, haideți totuși să vă ofer și care este valoarea plus valoarea pe care eu o aduc și anume conținutul pe care l-am creat. Și astfel, omul rămâne să fie captat pe perioada a 50 de minute sau o oră cât vorbesc eu pe această postare. Așa că totul constă în această invitație pe care fizicul nostru o exercită. De aceea spuneam că reprezintă un aspect important, dar nu este singurul de care trebuie să ținem cont în momentul în care percepem frumusețea în cineva. Să nu rămânem blocați acolo. Aceasta este doar prima mască. Sunt unii care intră și văd și îmi fac propuneri, cereri indecente de căsătorie sau tot felul de propuneri din acestea de agațamente, pe care le ignor complet, pentru că omul acela nici măcar nu vorbește despre conținutul materialului pe care l-am prezentat. Ori el se află pe Alchimia Spiritului, nu se află pe Tinder sau pe alt site de agațamente. Dar sunt mulți care se opresc acolo. Există un al doilea prag pe care îl trecem doar dacă am reușit să spargem această mască a frumuseții. Ok, văd că cineva este frumos, că are chipul simetric, hai să ascult ce spune. Să vedem dacă în spatele lucrurilor pe care le vorbește zace o anumită substanță, este un anumit substrat. Și trecem la al doilea prag și anume pragul emoțional. Și mi-am notat aici IQ și EQ, adică inteligență mentală și inteligență emoțională. În ziua de astăzi se pune foarte mult preț pe această inteligență emoțională pentru că s-a constatat că ne servește foarte mult chiar și în interacțiunile profesionale pe care le avem, în networking, în felul în care relaționăm cu alții, în felul în care reușim să smulgem informații prețioase dintr-un anume loc pe care să le fructificăm în jobul nostru de zi cu zi. Așa că aici trebuie să ținem cont de aspectele legate de inteligența minții și inteligența emoțională, felul în care putem să citim emoțiile celuilalt, putem să relaționăm la nivel mental, să avem aceleași ideologii, aceleași viziuni, aceleași scopuri, aceleași lucruri înălțătoare legate de viață, să ne pasioneze aceleași cărți, să avem practic lucruri în comun.
Și totodată, farmecul unei persoane constă în inteligența sa emoțională. Iar acest lucru reiese atunci când vedeți o femeie, precum Monica Bellucci, pe care o să vă dau din nou ca exemplu, nu este doar o actriță superficială. Ea este, bineînțeles, distribuită în filme în care se pune preț pe frumusețea chipului ei, dar totodată trebuie să vă recunoașteți în sufletul vostru că nu sunteți captați doar de frumusețea ei. Este un mister pe care ea îl joacă foarte bine, care ne invită să înțelegem ce se află în sufletul ei. Și un film celebru pe care vi-l recomand, în care ea a jucat, este filmul Malena, care este o odă adusă frumuseții femeii, dacă vreți, în care toate cadrele parcă se referă la frumusețea ei fizică, în realitate este frumusețea ei, reziliența ei emoțională, echilibrul ei emoțional în vreme de război, când soțul ei este plecat și este supusă oprobiului public și social din jurul său. Da? Așa că ea, prin această inteligență emoțională, reușește să capteze foarte multă atenție din partea publicului, de aceea ea este renumită pentru frumusețea ei. Nu este doar o frumusețe superficială, ci este ceva pe care omul dorește să-l cerceteze. Și frumos spun francezii, cherchez la femme, căutați femeia, da? Așa că, dincolo de această inteligență emoțională și inteligență mentală, există un al treilea prag și anume contopirea, unde spuneam eu, bărbatul va lăsa pe mama sa și pe tatăl său și se va uni cu femeia sa devenind un singur trup. Este punctul în care constatăm că ne conectăm cu cineva din punct de vedere spiritual, karmic sau sacru, am spus eu. Și anume că suntem atrași într-o anumită relație cu cineva anume, prin prisma anumitor puncte pe care noi le considerăm frumoase sau atractive, magnetice la cineva, pentru că de fapt este o altă iță care ne ghidează pe interior către un anumit tipar de om. Sunt programat sufletește să fiu atras de femeia care are tonul ridicat. Sunt programat să fiu atras de femeia care are sânii voluptoși. Sunt programat să fiu atras de femeia care are un anumit timbru vocal. Pentru că toate aceste metode prin care eu sunt ademenit precum o albină în floarea care miroase frumos a polen, reprezintă lucruri care se află pe traseul meu spiritual. Va trebui să intru în acea relație pentru a-mi rezolva niște probleme karmice care vor duce, bineînțeles, la autocunoaștere, la întregire, la individuație, la completarea mea ca individ. Sau, dacă eu sunt complet ca individ, voi fi atras prin anumite mreje exterioare să ajung la idealul meu de femeie, la anima mea, care este proiectată și există în plan tridimensional în exteriorul meu, pentru a înfăptui în sfârșit o relație sacră. Și relația aceasta sacră duce la o contopire, dar în ce sens? În sens spiritual. Prin această persoană mă voi uni cu ea devenind un singur trup, adică având o singură viziune și o singură menire pe acest traseu al vieții. Sunt acele cupluri de putere de care îmi place mie să vorbesc adesea, sau cuplurile de twin flames, sau relațiile sacre, dacă vreți, în care cei doi parteneri, când vin împreună, se clădesc și se construiesc unul pe celălalt, ridicând numai lucruri frumoase la exterior. Ei se înalță reciproc, da? Nu se ciocănesc la cap, nu se coboară unul pe altul pentru a se menține în sentimente de inferioritate și pentru a-și satisface în secret, pentru a trage în secret polenul și seva de viața celuilalt, astfel încât eu să-mi satisfac toate acele nevoi pe care nu reușesc să mi le satisfac singur. Da? Așa că acest cuplu putere reușește practic să învingă toate barierele și să construiască. Iar acolo unde un om singur s-a întregit și clădește, este o mare putere de creație, dar unde sunt doi în numele meu, acolo voi fi și eu cu el. Și dacă acești doi au un scop comun și lucrează în aceeași direcție, vor face lucruri imposibile să devină posibile in no time, deci au putere de manifestare foarte mare. Așa că nu vreau să prelungesc foarte mult acest aspect, foarte mult această prezentare legată de frumusețe. Am vorbit despre toate aspectele legate de frumusețe, despre tipurile de frumusețe și totodată despre percepția asupra frumuseții și în fiecare situație în care suntem atrași, ademeniți într-o anumită situație, să încercăm să spargem cele trei porți ale cerberului sau ale balaurului cu trei capete pentru a ajunge la miez, la origine și acolo unde este adevărata noastră lucrătură. Și totodată aș fi vrut să adaug pe fundal
să subliniez importanța moderației în toate lucrurile. Spuneam eu că există 3 tipuri de frumusețe: frumusețe artificială, frumusețe naturală și frumusețe interioară. Despre frumusețea artificială aș spune că este invers proporțională cu frumusețea interioară. Cu cât exagerăm mai mult la exterior și cu cât încercăm să epatăm mai mult la exterior cu aceste lucruri artificiale, mașina noastră, bling-blingurile noastre, cercei și bijuterii, machiaj, opulență, buze, cât capul și așa mai departe, gene, tot felul de lucruri care țin de înfățișarea noastră, înseamnă că interiorul nostru cu atât este mai sărac. Înseamnă că punem toată energia noastră în aspectele exterioare. Nu este nimic rău în a fi frumoasă și îngrijită la exterior, atât duce să-ți faci tratamente corporale, atâta doar să nu fie drive-ul tău principal în această viață, să nu fie 100% din timpul tău liber în afara muncii, să nu te dedici în permanență numai acestor lucruri. Iar frumusețea naturală, în general, este direct proporțională cu frumusețea interioară. Și când mă refer la frumusețea naturală, țineți minte că v-am spus că ține cont de atitudine, de carismă, inteligență și aptitudini. Da? Cu cât aceste lucruri sunt mai bune și mai frumoase, ele sunt în acord cu frumusețea noastră interioară. Dacă n-am carismă și n-am atitudine frumoasă, înseamnă că nici frumusețe interioară nu prea am. Da? Aș fi vrut să fac și schema acelor lucruri cu invers proporțional și direct proporțional, așa cum sunt notate în matematică, dar v-am spus-o acum pe final ca să servească ca punct de reper pentru aceia care intră pentru prima dată în contact cu cineva extrem de atrăgător. Vedeți cât de exagerată este lucrătura la exterior. Cu cât este cineva mai pompat cu tot felul de operații, de lucruri care țin de aspectul fizic, cu atât pe interior omul acela este mai vulnerabil și mai sărac. Da? Cu cât frumusețea naturală care ține de atitudine, carismă, se poartă frumos cu chelnerul, vorbește frumos și cu alți oameni, este amabil, este îngăduitor, cu atât aceste lucruri relevă că și frumusețea interioară este pe aceeași măsură. Da? Așa că să ținem cont de toate aceste aspecte în momentul în care relaționăm cu cineva, pentru că scopul nostru al tuturor pe acest pământ este să ne ducem menirea la bun sfârșit, da? Este să rămânem focusați și pe direcție și să ne înfăptuim, nu știu, harul cu care am venit aici înzestrați pentru a cânta cel mai bine cântecul lui Dumnezeu prin noi. Acestea fiind spuse, vă pup pe data viitoare, rămâneți în lumină, țineți cont de întuneric, țineți cont de frumusețe, dar și de urât și nu vă lăsați îmbătați de toți acei clopoțeli și zorzoane care se află la exterior, da? Încercați să străpungeți cele 3 porți. Vă pup pe data viitoare!